și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. De data aceasta ne vom juca Minecraft Survival pe lumea World Justy. Nu ne-am mai auzit de mult. Bine, nu știu dacă neapărat de mult. Mă rog, în weekend am fost și eu cu familia la munte. Aia. Vreau să vă prezint norile update-uri la care am lucrat. Primul rând, după cum vedeți, am lucrat aici la scări. Și pe aici. Avem aici și recolta de cartofi ridic iarbă. Și vreau să vă arăt ceva în felul următor. Ce vreau să facem în episodul de astăzi. Ei bine, astăzi vreau să facem un fel de cameră secretă. Deocamdată este doar atât de micuță, dar o vom mai repara noi. Am săpat și până la nivelul 9, deoarece ca să avem posibilități de diamante, de ce nu? Să începem să săpăm, să deschidem o mină, însă deocamdată doar ne vom ocupa de camera secretă. Și dacă mai avem timp pe acest episod, ne vom și... Deși sigur avem timp, ne vom apuca de mină, să deschidem mina. Ok. Am văzut pe YouTube că ai nevoie de niște painting-uri, le-am realizat eu off camera, și niște beach fence game. Am văzut apă ca să fie treaba. Deci se pun, uite așa. Le vom face așa. Și să punem painting. Stați așa. Nu știu, nu. Uite ăsta m-am gândit să-l punem. Ce ziceți? Pare prea... Nu știu. Ia stați. De ceva de genul mi-ar plăcea. Ceva de genul mi-ar plăcea. Parcă e mult mai... ok, nu știu, pur și simplu se vede mai ok și, mă rog, cel puțin așa cred eu, se presupune mai puțin, deși, sincer, cred că tot îl voi pune în altă de ăsta, voi ce ziceți? Să lăsăm așa și noi aparent vom putea intra. Nu se bănuiește. Pare e destul de ok. Scrieți-mi voi în secțiunea de comentarii dacă să-l așez așa, mare, 2 pe 2 pe 2 mi se pare, sau să-l las așa. Nu. Perfect. Aoleo. Perfect. Hai să ne apucăm să... Nu știu, să ne gândim ce să punem în această cămăruță secretă. O să mai upgradăm, vă dați seama. Dar... adică o să facem mai mare, perfect. Asta am vrut să-l fac, să-l distrug pickaxe-ul. Dacă avem nevoie de cobblestone, venim aici lejer și... luăm cât avem nevoie, deși eu zic că avem vreo 4-5 stack-uri. Ia, hai să verificăm să fim siguri totuși. Da, 3, 5 stack-uri, nu, 6 jumate. Lejer. Ce vreau să fac? Am dat să mergem afară, să ne pregătim cu o găletușă de apă. Am trecut prin ușă. Am hack-ul. Ne bătem cu văcuțele, măi, în episodul de astăzi. Am făcut și eu niște pantaloni, mi se pare. Am făcut și niște pantaloni. Deci, parcă era să și uit că trebuie să iau apă. Deci eram eu, aș fi plecat fără apă, dar noroc că era ăla lângă mine. Mă jur. Și am mutat soba de aici, am mutat aici pentru că se pare
Ok, haideți să mai facem încă un pickaxe, crafting table aici. Deocamdată, până mai găsim materiale, sincer, n-ar strica un iron sau ceva de genul. Acolo în primul rând să punem, am și murit aici când am încercat. Eu nu credeam că e posibil, dar am picat fix pe marginea asta și am murit. Aveam level 17 și acum am 16, 6. Da, cap. Și secret că nu am la mine niște torțe, guys. Niște torțe. Mă, uite cap. Sunt bazar, n-ai ce să zici. Te facem așa tuneluri, pur și simplu. Și mai săpăm un bloc. Normal, suntem la nivele 10 și ar trebui să găsim, nu știu, zic și eu. Deocamdată doar săpăm în față, căutăm fier, diamante, de ce nu? Pur și simplu, când o să avem nevoie de colul, de aici mergem pe drumurile astea, că trebuie să găsim. În felul ăsta mai facem așa de cable. Ăsta care este în fața noastră trebuie să le luăm, că... Da. Dacă stai să te gândești, și cabelul este destul... coalul e destul de folositor, deoarece te ajută cu torțele, cu prăjitul. Uite, redstone, forță. Dacă avem nevoie de vreo ușă glisantă, ne apucăm. Venim aici și luăm de tot redstone-ul și aia. Uitați aici. Forță. Deschidem și noi mină. Camera secretă. Vă dați seama că o să punem o grămadă de chesturi în cameră și camera aceea secretă. Poate o și mai mărim, de ce nu? Oh, dear. Am auzit un schelet. Parcă n-ai știu prea vrea. Perfect, să ținem minte de asta. Punem aici lemn. Ziceți mie că nu se vede, nu se văd diamante dacă ține așa. Perfect. Acoperim noi și acolo. Interesant e că era lavă fix lângă noi. By the way. Perfect, suntem acoperiți. Am fi putut de găsi diamante, dar dacă mai era peste 11. Dacă acum suntem la 10, am urcat vreo 2-3 blocuri, deci ar fi fost la 12-13. Căutăm diamante. Da, știu cu ce se sparge dartul, dar mi-e lene să schimb, băieți. Mai punem. What the fuck? Ce m-a speriat, dude. Ale era gravel. Da. Da, ăla era. N-aș că dăm de tot felul de... Cred că e tot aceeași, dacă nu înșel. Tot de la vandat, uitați și redstone. Gravelul ne va trebui pentru niște... concret, poate facem ceva din concret, da, hai că am înțeles. De ce nu? Stai, noi pe unde era drumul nostru? Pe aici, corect. Acoperim aici. Perfect. Băi, dar nu găsim, bă, diamante, vrem diamante, noi că suntem barbăstani.
Avem acolo și lavă. Când avem nevoie de lavă mergem, căutăm lemn. Adică unde am pus noi, că am acoperit cu lemn, tocmai de-aia am și acoperit cu lemn. Mergem frumos. Când avem nevoie de portalul spre Nether. Dar întâi trebuie să facem pickaxe de diamant, că altfel nu merge treaba. Ce aici? Nu, n-are rost. Un cabel. Am mai făcut rost de vreo 2 stecuri. Se termină și pickaxe-ul ăsta. Am înțeles. Ce nervat de gravelul ăsta, deși practic o să ne ajute dacă vom face construcții din... Da. Ca să fie uniform, de-aia, că altfel nu mai puneam. Vreau să se iei niște restul mai sus, ok. Atât. Curge nasul. Am fost. Perfect, am început și această mină. Voi mai continua. Eu să minez și eu camera. Să căutăm diamantine. Nu. Trebuie să mă dau sus spre bani. Eu știu că în cad mă dau spre perete. Că dacă mă dau acolo, mierit. Stai, de ce am? Mulțumesc. Aoleu. Hai să-l punem la loc, deși iar o să stăm o veșnicie. De blestemat. Aoleu. Punem tabloul ăsta mâine noi. Da, asta rămâne sau... Nu știu, să-l schimbăm. Nu știu ce să zic. Că nu prea îmi place ăsta, mi se pare așa. Cred că ăsta rămâne. Ăsta rămâne. Îmi face și noi niște trapdoor-uri, zic eu. Așa, două. Că două avem nevoie. Rezer de vară, măi. Nu! L-am luat, l-am luat. Mașină jos, caută-te rău, măi. Deși hai să urcăm și pe asta mai sus, că nu arată frumos. Te rog să sară la mine, mulțumesc. Nu, spre margine. Sunt 6, se mor aici, da. Nu. Bă, da, ce prost sunt. Ce naiba? Sper să nu se spawneze mobi pe aici, așa că o să acopăr, să nu dau să nasc cu ei, totul să văd ce acolo. Adică nu o să acopăr tot, că mobii, mi se pare că nici pe aia nu poate să treacă pe acolo sau poate. Mă rog, am uitat. Deschidem frumos, lejer de vară. Perfect. Să așezăm și niște chesturi pe aici. Cărnița s-a făcut. Mulțumesc. Punem, mai aranjăm prin chest, am luat niște, așa. Gravel avem, nu? Așa. Diorit, adezit, pardon. Diorit. Încă un stack de... Sincer, cabelul este folositor, deși hai să facem și niște stone, punem un stack la prăjit. Punem și coal-ul, ca să... Că nu știi când ai nevoie. Nu știm când ai nevoie și să fim safe. Pickaxe. Dar după că n-am reușit să găsim nimic.
E noapte. Da, e noapte. Nani, vreau. O să mai mutăm lucrurile mai importante din chestul ăsta, le mutăm, că doar în chestul ăsta o să fac aici niște fel de lockshore, să mai punem niște chesturi, că lucrurile mai importante, adică, uite, armura asta de gold. Ok. Ce să mai facem? Hai să mai minăm puțin, că de ce nu? Poate dă și niște diamante pe episod. Nu. Aparent să nu închid. Perfect. Parcă vezi o liniștit. Nu-i nimic, că m-am uitat. Dita mai creeper-ul. Nu-mi place. Nu sunt mort. Băi, și-am crezut că-s mor, mă jur că am crezut. Pe de parte destul de nașpa sistemul ăsta, dar mie mi se pare, sincer, destul de ok. Adică e nașpa, dar totuși e cât de cât ok, adică poți să faci un alt. Am auzit și un paiangăn. Te tem torța asta de aici de sus. Am mai deci de acum încolo, ne urcăm așa și închidem și aia. Bun. Se pare să văd un schelet, e destul de creepy. Dacă te uiți așa de la distanță. Trebuie să începem să punem torțe mai des. Sincer. Ar trebui. Haideți să săpăm mai repejor. Deși cu ceva de stol nu prea e șanse să sape atât de ușor, dar... Hai. Cercă și noi cum putem până găsim una bucată. 3 bucăței, sau de ce nu de diamant. Ar trebui să găsim diamante, dar trebuie să ai și noroc pe de-o parte. Poate găsești niște... Săpăm aici noi, chiar dacă nu 100% găsim, dar măcar ne apropie mai mult, cine știe. Și o să facem, sincer, o să vă arăt după ce ies din tunel, să vă arăt cum vreau să ne extindem această mină. Super greu. Oh, ce credeam că am văzut iron. Aoleu, dar nu știu ce am de sunt așa, m-am fundat. Sper că am scăpat de acest gravel. Uitați-vă cât gravel, da, taică. În loc să pun cabel, eu pun... Băi, deci niciun diamant. Oh, fix când mă gândeam să opresc, deci tocmai de asta am vrut locul ăsta pentru torță. Și văd și iron-ul frumos.
înșel. Poate te rog să fie 3. Deci mi se pare că mai... sunt 4. Sau chiar mai multe. 5. S-ar putea să mai am și eu 6. Un chest 7. Forță pe Iron. Forță. Da, forță. Ce să zic? Am luat torță. Vreau torță. Mi-e frică pe întuneric. Ok. Forță pe Iron. Văd. Ok, să ne întoarcem spre casă, că zic că am minat destul. Pe episodul de astăzi am făcut și intrarea secretă, am deschis mina, am terminat-o practic, că deja am început să săpăm în ea. Acum hai să vă explic cum o să ne extindem. După ce vom termina, să le zic, tunelele, adică o să facem și în partea asta, ori în partea aia, în partea asta, vom începe să mergem în tunelele astea și să săpăm, de exemplu, în coace sau în coace, pur și simplu, asta. O să fie ca un fel de labirint, dar ne descurcăm noi, că suntem descurcăreți, măi. Mergem așa, pe margine, save, deschidem ușița. Intrarea noastră secretă, nici stone nu s-a făcut. Mamă, dar ce puțin coli am așteptat să mai găsesc vreo 20, dar nici chiar atât. De mult. Hai să prăjim mai rău, stone-ul deocamdată ne ajunge, că nu știu dacă o să începem o construcție așa de blană. Uite, punem asta. Aparent am umplut chestul ăsta, următorul care vom umple va fi ăsta. Care vom încerca să-l umplem, bineînțeles. De adezitul și dioritul și toate minunățile le avem în partea asta. Și să mai verificăm dacă aveam dreptate cu iron, dacă mai avem sau nu. Aparent am făcut eu... uite că mai avem 15. Bă, și mă făceam sărac, dar eu am aici 15. Ce vorbești, fată? Avem aici... iron, să tot construim. A făcut și un flint pentru portarul spre Ender, în orice caz să-l avem aici. Da, ce să zic, facem și noi 22 de iron, sunt mândru. Poate facem și un pickaxe pentru episodul viitor să săpăm. Să continuăm mina, poate, noi deocamdată ăsta e principiul nostru, să găsim diamante, minim 3, ca să facem un pickaxe. Cu acel pickaxe să mergem să luăm, cum se numește, că am și uitat, cum se numește, mă, ăla din lavă? Obsidian, așa, să luăm obsidian și să facem portalul spre Nether, că am auzit că s-au băgat niște update-uri minunate. Mai ales în Nether, deci în Nether am și văzut, m-am uitat la YouTuber români, e senzație pe YouTube. Ok, cam asta a fost și episodul de astăzi, până atunci a fost Justin, vă mulțumim pentru vizionare, multă sănătate, pa, pa!